Te salut, Laurențiu sunt, Laurențiu Flora este numele meu și vreau să te felicit pentru că ești prezent acum aici, în acest video și te uiți la exercițiul cu numărul 1 din seria celor 7 exerciții practice pe care eu am să ți le transmit și cu ajutorul cărora tu poți să fii conectat la energia banilor și la energia abundenței. Așa că hai să începem să vedem despre ce este vorba și să începem, bineînțeles, cu exercițiul numărul 1. Practic, pe o perioadă de 7 zile, de luni până duminică, o să transmit câte un exercițiu practic în fiecare zi, prin care tu ai putea să te conectezi la această sursă a abundenței, la energia banilor. Și haideți să spun care sunt exercițiile pe care ți le recomand. Practic în fiecare zi o să spun câte un exercițiu, însă astăzi o să spun exercițiul cu numărul 1. Și exercițiul acesta pe care urmează să ți-l transmit astăzi, să știi că este un exercițiu pe care eu îl practic din 2011 și pe care l-am descoperit și eu la rândul meu. Iar această tehnică, iar acest exercițiu, să știi că este făcut de oameni la nivel global. Nu este inventat de mine, eu doar l-am pus în practică și m-am jucat cu el pentru a obține acele lucruri pe care eu mi le-am dorit să le obțin. Atât pe termen scurt cât și pe termen lung. Și hai să spun și ție cum este exercițiul și cum poți și tu să te joci cu el ca să poți să atragi lucruri în viața ta și să te bucuri de această realizare. Practic, această tehnică... să știi că este o tehnică a recunoștinței. Mai exact, tehnica recunoștinței este o tehnică care te ajută pe tine foarte mult pentru a putea să atragi lucruri pe care ți le dorești cu adevărat. Și o să fiu cât se poate de specific. În momentul în care tu ești recunoscător pentru ceva, acel ceva poate să vină către tine. Adică în momentul în care tu aduci recunoștință cuiva sau pentru ceva, acel ceva poate să vină către tine, se deschide un canal, pentru că tu generezi o emoție, acea emoție generată poate să îți genereze acel obiect pe care tu ți-l dorești. Și aici putem să ne referim la lucruri practice sau la lucruri materiale, cum ar fi bani, sănătate, fericire și toate cele, dar totodată putem să ne referim și la alte lucruri, cum ar fi contracte, vânzări, pentru că vreau să ne raportăm la zona aceasta de business. Bun. Ideea este că această tehnică a recunoștinței poți să o aplici în foarte multe domenii, da? Însă o să mă axez fix pe partea financiară, pe domeniul financiar. Și în exercițiul de astăzi aș vrea să îți iei un jurnal al recunoștinței. Vreau să-ți iei evidența recunoștințelor. Eu personal am acest jurnal al recunoștinței, este un jurnal creat de mine, vedeți că scrie aici, Laurențiu Octavian Florea este numele meu, este un jurnal al recunoștinței în care eu îmi scriu recunoștințele. Acest jurnal a fost la vânzare, însă în momentul de față nu mai este la vânzare, însă aici eu îmi țin recunoștințele și o să spun și ție care este acea tehnică prin care tu ai putea să ții recunoștințele astfel încât să ai super mega succes cu recunoștințele pe care le ții și o să spun exact cum se face. Mai exact, o să-ți recomand să ai și tu un jurnal al tău personal. Exact cum am spus mai devreme, acesta este un jurnal fizic pe care eu nu îl mai tipăresc și nu îl mai expediez cum o făceam în 2018 și acum câțiva ani în urmă. Tot ce pot eu să fac în momentul de față este să-ți dau varianta PDF și să ți-o printezi tu singur sau singurică și să îți completezi acel jurnal în varianta PDF pe care pot să ți-o dau. De ce? Pentru că cu varianta fizică ne complicăm, la un moment dat vezi că poate, indiferent dacă este subțire sau gros, la un moment dat se va umple și trebuie să-ți comanzi altul și altul și altul. Așa, în momentul în care îți dau varianta PDF, ai o variantă cu 200 de pagini, însă tu poți să printezi câte pagini vrei tu. Poți să-ți printezi și 50 de pagini, poți să-ți printezi și 100 de pagini, poți să printezi 200 de pagini, câte vrei tu. Ideea este că după ce termini toate acele pagini de completat, fiindcă tu le-ai în format fizic și ți le printezi, probabil să ți le pui cu o spirală ceva, poți în permanență să adaugi un jurnal din ce în ce mai mare, să-ți adaugi cât mai multe recunoștințe și
o să vezi tu că merită să umpli și să adaugi în permanență foi, încă 30 de foi, încă 50 de foi, încă 30 de foi, încă 40 de foi de recunoștință. Pentru că o să vezi că se vor întâmpla miracole. Bine, eu nu pot să garantez, însă tot ce pot să sper și îmi doresc este să se întâmple miracole și în viața ta, datorită acestor recunoștințe și mai exact cu tehnica aceasta pe care urmează să ți-o spun chiar acum. Bun, deci o să deschizi acest jurnal al recunoștinței. La început o să vezi că este puțină teorie și la început o să vezi că sunt câteva informații. Da, o să vezi pe aici informații la început, nu este un simplu jurnal, sunt și informații, însă eu o să trec peste și o să deschid undeva la jumate, pentru că două pagini sunt importante. Aici, în partea stângă, ai spațiu ca să poți să scrii să scrii recunoștințele pentru ziua curentă. Deci, practic, mereu pe partea stângă și doar pe partea stângă tu poți să scrii recunoștințele pentru care ești recunoscător în ziua respectivă. Practic tu seara sau într-un moment tu te conectezi cu tine însuți și tot ce trebuie tu să faci este să îți iei un pix și o foaie și să-ți scrii toate lucrurile pentru care tu ești recunoscător în ziua respectivă. Tu poți să scrii multe lucruri pentru care ești recunoscător din mai multe planuri sau din mai multe puncte de vedere. Însă acum eu vreau să-ți dau exemplu doar din punct de vedere financiar. Tu poți să scrii acolo că ești recunoscător pentru tot ce s-a întâmplat benefic în ziua curentă pentru tine din punct de vedere financiar. Trebuie să generezi o emoție și o recunoștință pentru lucrurile bune care s-au întâmplat în ziua respectivă și să fii recunoscător pentru ele, indiferent dacă sunt rezultate mici sau rezultate mari. Important este să aduci recunoștință pentru anumite rezultate pe care vrei, bineînțeles, să le repeți în viitor. Și anume, poți să spui, astăzi am făcut o vânzare de 500 de lei sau astăzi am făcut o vânzare de 500 de euro, astăzi am avut un contract nou, astăzi am vândut, astăzi am avut profit, astăzi am dat 2 telefoane cu succes, astăzi am avansat în proiectul meu, sunt recunoscător pentru că am primit un telefon, sunt recunoscător pentru XYZ, lucruri legate de partea ta financiară. Și în momentul în care tu depui acele emoții și scrii cu pixul în fiecare zi recunoștințe și generezi emoție pentru lucrurile bune care s-au întâmplat pentru tine din punct de vedere financiar, o să poți să atragi în continuare lucruri bune din punct de vedere financiar care pot să aibă sens și pentru tine. Apoi, toate aceste lucruri am spus că le scrii în partea stângă a jurnalului, iar în partea dreaptă a jurnalului, doar în partea dreaptă, deci doar în partea dreaptă, poți să scrii dorințe de recunoștință. Dorințe de recunoștință reprezintă acele lucruri din viitor pe care tu ai vrea să le realizezi, doar că le scrii la prezent. Adică dacă tu ai un business sau o afacere sau o idee sau un job, nu contează. Tu vrei să ți se întâmple din punct de vedere financiar anumite lucruri în viitor sau poate a doua zi. Tu poți să-ți proiectezi a doua zi ca să fie cât se poate de perfectă, tu îți creezi ce vrea să se întâmple a doua zi sau în viitorul apropiat sau pe termen lung și scrii lucrurile pe care tu ai vrea să le realizezi în viitor, le scrii la timpul prezent și anume, dacă tu vrei în viitor să vinzi un program care costă 5.000 de euro, spui, sunt recunoscător sau recunoscătoare pentru programul de 5.000 de euro pe care l-am vândut. Dacă vrei să ai un client, sunt recunoscător pentru clientul pe care l-am avut și care mi-a generat un profit de X bani. Sunt recunoscător pentru că am evoluat în business-ul meu, sunt recunoscător pentru că mi-am finalizat site-ul, sunt recunoscător pentru că astăzi am avut 10 abonați, sunt recunoscător și spui lucrurile care ar vrea pe care ai vrea să le realizezi, doar că le scrii la timpul prezent, ca și cum ele s-au realizat și le scrii aici la dorințe de recunoștință. Și practic tu aduci viitorul în prezent și ți-l notezi aici și incorporezi această emoție și o să vezi că această emoție de aici, la un moment dat în viitor, se va muta pe partea stângă și o să vezi că lucrurile pe care trebuie scris aici, la un moment dat o să le scrii aici. Sunt recunoscător că astăzi am vândut sau astăzi am avut XYZ lucruri și am avut profitul respectiv. Dacă aici spui sunt recunoscător că astăzi am avut ceva, în viitor s-ar putea să treci aici. Pentru că aici, în partea stângă, scrii doar lucrurile pentru care tu ești cu adevărat recunoscător care s-au întâmplat. Deci nu vorbești din
bazme din visuri, lucruri concrete care s-au realizat. Tu le scrii la timpul prezent, iar aici scrii lucrurile din viitor pentru care ai vrea să fii recunoscător și le scrii la timpul prezent ca să poți să fii conectat cu ele și să le atragi. Și aici este o joacă foarte frumoasă, foarte drăguță, cu care îți recomand să te joci. Iar această tehnică, crede-mă că funcționează foarte, foarte bine. Acum sper și îmi doresc tot sufletul să funcționeze și pentru tine. Tot ce pot eu să spun este că merită să fii conectat și să ai un jurnal de visuri, de recunoștințe. Vorbim și de jurnal de visuri mâine. În exercițiul cu numărul 2 vorbim de jurnalul de visuri, acum vorbim de jurnalul de recunoștință. Așadar, dacă vrei jurnal de recunoștință de la mine, deci din punct de vedere fizic nu pot să ți-l dau, însă este mai bine să iei formatul PDF și ori de câte ori se termină foile să printezi doar foi și să ți-l completezi și să ai un jurnal al tău de visuri. Ai putea și tu, bineînțeles, să iei o foaie de genul acesta, da? Și să o împăturești în două și să scrii stânga-dreapta, însă este important să ai un cadru adecvat unde tu să poți să ții evidența tuturor recunoștințelor. Bun. Odată ce vei avea acest jurnal al tău, deci dacă vrei poți să cumperi pe acel al meu, dacă nu, ți-l creezi tu. Ți-l creezi tu și ții tu evidența exact cum vrei tu să ți-o ții. Important este să faci acest exercițiu. Tehnica contează. Bineînțeles, este important să ai și un jurnal al recunoștințelor, pentru că și intenția, de exemplu, cu care eu am creat acest jurnal, este o intenție pentru a te susține. Da? Și contează acest lucru. Bun, deci aceasta a fost tehnica recunoștinței, unde în fiecare zi, în partea stângă, să-ți scrii lucrurile pentru care ești recunoscător în ziua curentă și în partea dreaptă să scrii lucrurile din viitor pentru care ai vrea să fii recunoscător și le treci aici la timpul prezent, ca ele să se realizeze și în viitor să le treci aici la prezent. Acum, undeva mai jos ți-am lăsat un link de unde ai putea să te conectezi, să intri pe site și să-ți comanzi formatul PDF de la jurnalul meu de recunoștințe pe care să ți-l printezi și să-l ai și tu. Acum, acesta a fost exercițiul numărul 1. Practic mâine o să vorbim despre un alt exercițiu și dacă acesta de astăzi a fost despre jurnalul de recunoștințe, mâine vom vorbi despre jurnalul de visuri. Și îți recomand, dacă tot intri pe site și îți comanzi jurnalul de recunoștințe, îți recomand să-ți comanzi și jurnalul de visuri. Chiar dacă nu știi ce vom vorbi mâine, tot va trebui să ai un jurnal de visuri. Și am creat un jurnal de visuri pe care ți-l transmit tot așa în format PDF. El are 100 de visuri și tu la fel poți să printezi câte pagini vrei tu, poți să printezi și mai multe și mai puține. Important este să ai un jurnal al tău de visuri. Și ceea ce vreau să fac acum, o paranteză scurtă, dacă tu îți comanzi jurnalul de recunoștințe, comandă și jurnalul de visuri, pentru că există un pachet special unde ai o reducere destul de mare dacă le cumperi pe amândouă. Practic este un pachet redus special pentru cei care vor să cumpere și jurnalul de recunoștință și jurnalul de visuri. Așadar, dacă tot cumperi aici jurnalul de recunoștință, cumpărăți și jurnalul de visuri, pentru că o să folosești mâine, în exercițiul de mâine și în tehnica pe care ți-o voi prezenta mâine, adică a doua zi. Bun, acestea au fost spuse, îți recomand să folosești această tehnică a recunoștinței, fiindcă o să-ți dea o stare de bine, o să-ți dea o stare de recunoștință care o să-ți umfle sufletul de bucurie și de împlinire. Odată ce tu te vei conecta și vei scrie lucruri pentru care tu ești recunoscător în ziua respectivă, credem că vei pune focusul doar pe acele lucruri bune, pozitive care s-au întâmplat în viața ta. Tonusul tău va fi altul, starea ta de împlinire va fi alta și o să ai doar lucruri bune în urma acestei tehnici pe care tu urmează să o implementezi. Acum, ceea ce urmează să spun în încheierea acestui video, mai este o tehnică pe care îmi place să o prezint la final de fiecare dată. Există o tehnică, nu știu dacă citiți Lefuitorul de Diamante, se numește plantarea de semințe. În momentul în care tu ai ajuns pe cineva ca să obțină anumite lucruri, tu plantezi niște semințe din punct de vedere financiar, dacă l-ai ajuns să realizeze niște lucruri din punct de vedere financiar prin tine sau datorită ție, și tu la rândul tău îți plantezi niște semințe care te vor ajuta pe tine și îți va ridica scala din punct de vedere al vibrației și al contribuției
în viața altcuiva sau în viața altor persoane. Mai exact, cât se poate de simplu spun și de direct, redirecționează acest video sau redirecționează oamenii către mine ca să vadă această tehnică pe care o prezint și chiar dacă ei vor lua informația de la mine, ei vor auzi de informație prin tine și datorită ție, pentru că l-ai adăugat în acest grup și l-ai conectat la această tehnică. Și în momentul în care tu recomanzi cuiva, iar acel cineva vede această informație și această informație îl ajută și are succes din punct de vedere financiar, pentru simplu fapt că tu l-ai recomandat și el a văzut informația de la mine prin tine, tu practic ai implementat o semnță că tu ai ajutat și ai contribuit, pentru că în viață este bine să contribui în viața ta, în viața oamenilor, să servești oamenii și să servești universul. Și în momentul în care tu contribui în viața altcuiva și îl ajuți, doar pentru simplu fapt că l-ai adăugat în grup sau i-ai dat această tehnică, tu ai ajutat acea persoană și practic nu doar că ai ajutat acea persoană, te-ai ajutat și pe tine și ai crescut și ai evoluat foarte mult și s-ar putea să primești și tu la rândul tău răsplata ta doar pentru simplu fapt că ai adăugat un om în grup. Tu s-ar putea să nu știi ce beneficii primești, însă tu s-ar putea să primești beneficii. Cu cât acea persoană are mai mare succes cu tehnicile pe care eu le recomand, și tu vei avea mai mare succes, pentru că se deschide un canal în care tu ai contribuit în viața lui, iar el contribuie mai departe către alți oameni sau către univers prin ceea ce este el datorită ție, pentru că le-ai conectat la mine și la tehnicile mele și la informația care există. Sper că m-am făcut înțeles și îți recomand să adaugi oameni în grup și să le transmiți informația, fiindcă acesta este scopul nostru la un moment dat, să contribuim către celelalte persoane. Bun, sper că m-am făcut înțeles cu tot ce am putut să-ți transmit. Te felicit pentru că te-ai uitat la acest video până la final și îți recomand să pui această tehnică în practică, să-ți completezi jurnalul de recunoștințe și jurnalul de visuri. Jurnalul de visuri o să spun mâine ce tehnică există, să-ți completezi jurnalul de recunoștințe exact așa cum ți-am spus și să te joci cu recunoștințele la timpul prezent. O să vezi că în momentul în care o să te conectezi cu pixul și cu foaia, o să vezi câte lucruri, wow, câte lucruri minunate ți s-au întâmplat în ziua respectivă din punct de vedere financiar sau pe alte planuri, și o să pui focusul exact acolo unde trebuie și o să aduci împlinire în viața ta, în sufletul tău, în emoția ta, o să aduci împlinire în fiecare zi, iar ești cu zâmbetul pe buze, o să scrii lucruri care vrea tu să se îndeplinească, cu zâmbetul pe buze, cu inima deschisă, cu speranță, cu intenție, și o să vezi cât de bucuroasă sau bucuros vei fi și nerăbdător sau nerăbdătoare ca aceste visuri să se îndeplinească, aceste lucruri recunoscătoare o să ți se îndeplinească. Așadar, îți țin pumnii, baftă cu această tehnică, fii recunoscător că ai primit această tehnică, eu sunt recunoscător pentru că am putut să transmit această informație către tine și ne auzim mâine cu tehnica numărul 2 și cu celelalte tehnici până la tehnica cu numărul 7. Așadar, mult succes și ne auzim în videourile ce urmează. Pa, pa!